numele Domnului Hristos și spre slava lui Dumnezeu, deschidem momentele de rugăciune și școala de sabat cu imnul 439. Cât de mărețe sunt lucrările Tale, Doamne, și cât de adânci sunt gândurile Tale. Frumos este să lăudăm pe Domnul și să cântăm psalmi numelui Tău, prea înalte, să vestim dimineața bunătatea Ta și noaptea credincioșia Ta, cu instrumentul cu 10 coarde și cu lira, în sunetul harpei, căci Tu mă înveselești cu lucrările Tale, Doamne, și eu cânt de veselie când văd lucrarea mâinilor Tale. Cei sădiți în casa Domnului vor înflori în curțile Dumnezeului nostru. Ei aduc roade și la bătrânețe, sunt plini de suc și verzi, ca să arate că Domnul este drept. El, stânca mea, în care nu este nedreptate. Amin. Te lăudăm și te preamărim pe Tine, Tată, Fiu și Duh Sfânt. Te preamărim pentru că ești Dumnezeul nostru și ești Domnul nostru. Îți mulțumim și te preamărim pentru că ești plin de dragoste și ai pus dragoste în inima noastră. Îți mulțumim că ai pus cuvântul Tău în ființele noastre. Îți mulțumim din suflet că ne-ai făcut copiii Tăi și îți mulțumim pentru legământul care l-ai făcut cu noi. Îți mulțumim că ne iubești și îți mulțumim că ne dorești cu gelozie pentru Tine. Îți mulțumim că ne ierți și îți mulțumim pentru toată purtarea Ta de grijă. Îți mulțumim că ai fost cu noi și în săptămâna care a trecut și îți mulțumim că ne-ai păzit și ne-ai ocrotit. Îți mulțumim din suflet pentru închinarea care o avem în libertate în casa Ta de rugăciune și îți mulțumim că încă mai putem veni cu toată dragostea să-ți aducem mulțumirile noastre, glorie și mărire. Fii preamărit Tu, Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. Pacea Domnului! Lăudat să fie Domnul nostru, care a îngăduit ca și în acest ultim sabat al verii, într-o părtășie frățească, să venim și să aducem laudă, închinare și mulțumire înaintea Lui. Și pentru că rugăciunea nu-L coboară pe Dumnezeu la noi, ci ne înalță pe noi la Dumnezeu,
v-aș ruga să aducem rugăciunile noastre de mulțumire și de slavă Domnului. Vă rugăm, cine poate să îngenuncheze, cine nu să rămână pe picioare. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer și pe pământ. Amin. Părinte Sfânt, ne prezentăm astăzi înaintea feței Tale. Prin credință, Doamne, să-Ți aducem slavă, mărire, cinste și închinare. Prin credință, Doamne, venim să-Ți mulțumim pentru slava Ta cea mare, pentru dragostea Ta și pentru iubirea Ta. Tată, îți mulțumesc din tot sufletul că astăzi am 11 ani și 2 luni de când m-ai salvat de la moarte. Slăvit să fie numele Tău în veci de veci. Te rog, Doamne, pentru întreagă biserică, pentru bătrâni, pentru tineri, pentru copii, pentru toți cei care sunt bolnavi. Te rog, Părintele meu Sfânt, pentru fratele Ion. Te rog, Doamne, atinge-te de el și ai milă de el, Tată. Te rog din suflet, fără să te cunoască, fă-i-te cunoscut, Doamne. În numele Domnului Iisus Hristos și Duhului Sfânt, te rog să reverși Duhul Tău cel Sfânt peste noi, să ne învețe, să ne mustre, să ne ajute și să mărturisească, să mijlocească pentru noi. Doamne, te rog pentru toți cei care vorbitorul Tău pune cuvinte, Doamne, slăvite în numele, în gura Lui și Tată, te rugăm și pe noi să luăm aminte și să fim aproape de Tine, faptele și cuvântul. Toate astea te-am rugat în numele Sfânt al Domnului Iisus Hristos și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Te rugăm, Tată, să-ți mulțumim din toată inima că Tu m-ai mântuit să fim din nou în fața Ta. Slavă În ție, aceasta Maria pe care Tu l-ai lămurit în veșnicii. Pentru aceasta te rugăm și te slăvim că ne-ai scos din lumea aceasta pe Mulțumim. și iată-ne, Doamne, stăm în fața Ta, problemele și cu nevoile noastre, dar cu Tine, Doamne, le trecem pe toate, pentru că Tu ești Cel de bun, îndelung răbdător cu fiecare din noi. De aceea, laudele noastre te rugăm să ajungă la Tine în Amin. adevăr și har și să răspunzi fiecărui după voia și după Amin. credințele lor. Numele Domnului Iisus te-am rugat și te mulțumim. Amin. Amin. Tatăl nostru care locuiești în cer, veni la picioarele Tale, în această zi de sabat să-ți aducem laudă, slavă, cinste și Amin. mărire, Amin. pentru toate binecuvântările și tot ce ai făcut pentru noi până în prezent. Te rugăm, Doamne, să ai milă de noi în continuare, să ne iei sub ocrotirea Ta cu cei Tăi păzitori, să ne dai credință, înțelepciune și să avem, Doamne, Iisuse, puterea de a învinge tot ce este rău cu ajutorul Tău. Amin. Te rugăm. Te rugăm să fii și cu cei bolnavi, te rugăm și cu cei care n-au putut să vină, Doamne. Alină-le suferințele, dă-le încredere și credință și ajută-i, Doamne, să spere la tot ce sperăm toți, că Tu vei veni și ne vei lua în împărăția Ta, Doamne. Amin. Îți mulțumim că ne asculți și ne predăm Ție, îți aducem laude, cinste și preamărire de acum și în veșnicii. Amin. Amin. Eu vin înaintea ta, Tată, Duhul ești Duhul Sfânt. Îți mulțumesc, Doamne, că ai fost cu mine, Doamne, aseară, mărturisea, Doamne. Doamne, Tu știi problemele mele, Doamne, îți mulțumesc pentru toate persoanele, Doamne, care m-au întâmpinat și m-au ajutat, Doamne. Ai milă, Doamne, și pe copiii mei, Doamne. Te rugăm. Te rugăm, Doamne. Și partea Ta, Doamne. Amin. Și ajută-mă și pe mine, Doamne, să vedem cum o să mă crească să arce în mine, Doamne, fără să mă iau pastilele rele pe un pat, Doamne, care străbutesc mine, care mi-a făcut picioare pământoare. Te rugăm frumos să ai milă, Doamne, de tot, Doamne, și îți dau în brațe toți refugiații aceia, Doamne. Da, Tu te spui să rugăm. ne rugăm să nu ne fie fuga iarna. Alor a fost vara, Doamne, mai toplut, să mai meargă, să mai stea, să mai dea iarna, unde duci, Doamne. Sub ocrotirea Ta, păzește-ne, Doamne. Te rugăm. Tată, Fiule și Duhule Sfânt, Tu faci mai mult decât te rugăm noi și te rugim noi. Iartă-ne, Doamne, dacă Tu ne vei ierta, totul va fi bine. Amin. Te Îți rugăm. mulțumim, Tată, Fiule și Duhule Sfânt. Amin. Amin. Dumnezeul cerului și pământului, Sfinte Dumnezeu,
Venim astăzi la tronul milei tale, Tată, să-ți predăm inimile noastre încă o dată, să le curățești și să le sfințești cu voia ta. Te rugăm, Tatăl nostru, să ai milă și de toți cei dragi ai noștri, de copiii pe care îi iubim, Doamne. Ție închinăm și ție predăm în mâinile tale, Doamne. Ai milă și de ei și la vremea potrivită, Tată, adu la picioarele tale, ca și ei să slujească, Doamne. Dorim din toată inima să fim binecuvântați, Doamne, cu toată familia noastră. Te rugăm, Doamne, să lași Duhul Tău cel Sfânt peste noi și să trăim adevărata credință, Doamne. Să nu fie doar o formă de credință, Doamne. Amin. Cărește-ne și luminează-ne, Doamne. Umple-ne de Duh Sfânt și conștientizează-ne la tot pasul, Tată. Avem nevoie de Tine și îți mulțumim atât de mult, Doamne, pentru bunătatea și dragostea Ta atât de mare, pe care mințile noastre limitate nu o pot cuprinde, Doamne. Îți mulțumim atât de mult. Ești atât de bun și atât de iubitor, Doamne, căci noi nu putem să pătrundem această taină a bunătății Tale. Doamne, lasă binecuvântarea Ta peste noi toți, așa cum stăm înaintea Ta. Recunoaștem, Doamne, că suntem greșiți înaintea Ta. Iartă-ne, Doamne, prin toate noastre și conduce Tu mai departe. Prin Domnul nostru Iisus Hristos te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Amin. Tatăl nostru, Sfânt, Bun și Sfânt, care locuiești în ceruri, în slave, cinste și mărire, îți mulțumim în numele Domnului nostru Sfânt Iisus Hristos pentru această zi sfântă, binecuvântată, sfințită de Tine la creațiune. Știm că și în clipa aceasta sfântă ești aici între noi. Te rugăm să ne ierți de toate deșiri și păcatele noastre. Te rugăm. În fața Sfințenii în carne săptămâna aceasta care a trecut. Pentru această zi sfântă și binecuvântată de Tine, îmbracă-ne, Doamne, în putere cerească. Bineînțează-ne cu Duh Sfânt în noastră bogată. Bunul de înțelepciune, ca să înțelegem cuvântul vieții, să trăim în viața noastră. Te rugăm să vedeți familiile noastre scumpe, copiii noștri scumpi. Bineînțează această biserică și toți servii Tăi, Doamne, pe care Tu ne vorbești. Ajută-ne, Doamne, și nouă și copilul noștri ne pregătim pentru împărăția Ta, care s-a apropiat. Te rugăm din toată inima să binecuvântezi lucrarea Ta care se face pe normal și să binecuvântezi bolnavii în popor, alibere durerile spângelor și vină mai repede smenii care a prăjit, ca și multă durere și multă sferință. Pe Tine te lăudăm ca Tată, pe Domnul nostru Sfânt Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt acum și în veci veci. Amin. Amin. Sfinte Tatăl meu, numele Domnului Iisus, Fiul Tău iubit, vine acest popor la Tine, să-ți te slăvim, cinste și mărire să-ți aducem. Pentru că Duhul Tău cel Sfânt ne-a adunat nouă în Duhului Tău. Lasă Duhul Sfânt să conducă, să educe bine. Și lasă Duhul Tău cel Sfânt să veselinească mintea și inima întregului Tău popor în margine, ca să fie plină de dragoste unii pentru alții, dragoste pentru Tine, pentru cuvânt și pentru oameni. Lasă Duhul Tău cel Sfânt să miște mintea și inima celor ce conduc această țară. Decuvintează omenirea dragă, cu putere care să întoarcă la Tine de dragoste, Doamne. Și toate rugăciunile care s-au înălțat pentru cei dragi, pentru sus și bolnavi, să fie ascultate, Doamne, de Tine și să ne răspunzi potrivit iubirii Tale. Toate te rugăm în metele Fiul Tău iubit, Mântuitorul nostru și Duhul Sfânt să stăpânească și să folosească această lucrare Ta până la marginile pământului. Amin. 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 Îmi cer iertare că nu v-am spus, nu m-am făcut eu înțeleasă că aș fi vrut să aducem rugăciunile de mulțumire și de slavă înaintea Domnului. Acum, dacă doriți, aș dori să aducem slavă Domnului prin imnul 20. Să
psalmistul spune: iubesc pe Domnul, căci El audă glasul meu, cererile mele. Da, El și-a plecat urechea spre mine, de aceea îl voi chema toată viața mea. Domnul își pleacă urechea și asupra noastră și este nerăbdător să ne împlinească rugăciunile dacă acestea sunt după voia Lui. Dacă v-aș invita să ne rugăm, să rămânem pe picioare și să aducem înaintea Domnului fiecare ce este îndemnat de Duhul Sfânt. Dar niște rugăciuni scurte ca să facem loc și școlii de sabat. Veniți să ne închinăm Tatăl nostru în această dimineață la picioarele tale, să-ți mulțumim pentru că încă o săptămână ai fost cu noi, să-ți mulțumim pentru călăuzire, pentru suport, pentru sprijinul pe care îl dai în fiecare zi. Să-ți mulțumim, Doamne, pentru sabatul Tău. Îți mulțumim, Tată. Ca Tu să-L binecuvintezi, să Te binecuvintezi rugăm. adunarea noastră la oaltă, Amin. unirea noastră, să binecuvintezi această adunare cu prezența Ta, mijlocită. Amin. Ajută, Doamne, ca prezența Ta să fie și în inimile fiecăruia dintre noi. Amin. Te În rugăm. acest fel să putem copia caracterul Tău în viața noastră. Dă putere robilor Tăi să ducă cu îndrăzneală numele Tău până la marginile pământului și ajută, Doamne, ca venirea Ta să fie cât mai repede pentru a ne lua de pe acest pământ. Amin. Binecuvintează biserica Ta în întregime. Amin. Binecuvintează familiile noastre, pentru cei dragi ai noștri. Te Și rugăm. ajută-ne, Doamne, ca împreună să Te așteptăm pe norii cerului pentru a veni și a ne lua acasă. Încrezător că ești cu noi. Încrezător că binecuvântarea Ta este peste noi și Duhul Tău este la lucru în viața fiecărui dintre noi. Te rugăm prin numele și meritele Domnului Iisus. Amin. Amin. Venim, Sfinte Tată, să mijlocim în momentele acestea de rugăciune pentru cei care sunt bolnavi și în mod deosebit, Tată, pentru fetița Laure și pentru Sara, să Te atingi Tu, Tată, de trupușorurile lor și să aduci Tu vindecare acolo, Tu să fii medicul lor suprem și la Tine apelăm, pentru că Tu ești Domnul nostru, medicul nostru și Mântuitorul nostru. Și nu numai pentru ei, pentru toți aceia pe care Tu îi știi, atâta suferință pe acest pământ și în București, în mod deosebit, copilașii care sunt în spitale și bătrânii care sunt în cămine și în spitale, atinge-te de fiecare și fă simțită prezența Ta și mângâie pe fiecare. Și îți mulțumim că o vei face, că te-am rugat în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Tată din ceruri, în numele Domnului Hristos, venim înaintea Ta și Te rugăm în momentul acesta ca să ierți pentru orice greșime. Da, Te rugăm. Da. Te rugăm să depărtezi din viața noastră tot ce este urât, ce nu este după voia Da, Ta. Te rugăm, Tată. Să privești la ceea ce noi învățăm și ce nu facem Te în rugăm. viața noastră. Te rugăm să mărești și să întărești credința noastră Amin. și să ne Te rugăm, oferi toată Tată. priceperea și înțelepciunea de care avem nevoie ca să putem lucra cu semenii noștri și Amin. să fim cu adevărat o lumină pentru ei. Te rugăm, Tată Sfânt, și te rog în mod deosebit pentru toate familiile îndurerate care Te rugăm, Tată. trec prin momente de durere. Te rog Da, Te rugăm. pentru Clara și pentru Luiza să fie alături de ele, Amin. ca să poată să treacă prin această durere, care și-au pierdut tatăl și soțul. Te rog să Te rugăm. să ne întărească și pe toți cei care sunt în jurul lor și să fie alături de toate persoanele îndurerate, Te rugăm, toate persoanele descurajate, toate persoanele care nu Te cunosc, să găsească calea să ajungă la Tine și să Te rugăm, să Te cunoască pe Tine, să cunoască dragostea Ta, jertfa Ta și ceea ce Tu ai pregătit pentru noi toți. Îți mulțumim, Tată Sfânt, că Tu asculți toate rugăciunile Așa este, Tată, îți mulțumim. Așteptăm răspunsul după Sfântă voia Ta. Amin. Aducem slava noastră și închinarea prin meritele Domnului Iisus. Amin. Amin. Îți mulțumim, Tată, pentru că asculți rugăciunile, Da, îți mulțumim. Doamne, ne răspunzi după potrivit voia Ta. Amin. Îți mulțumim că Tu și astăzi vei lăsa ca Duhul Tău cel Sfânt să fie prezent între noi. Amin. Și inimile noastre și mințile noastre vor fi cuprinse de El. Ca la plecare să putem merge să ducem vestea cea bună pe care o Așa, Te rugăm. tuturor celor care nu Te cunosc. Mulțumim că Tu, prin bunătatea și dragostea Ta, Te-ai îndurat, Doamne, și de acei oameni care fug din o parte în alta din casă. Așa Da, este, Doamne, îți Tată. Te rugăm Așa din este. inima să fii cu ei, Doamne. Te rugăm, Tată.
Te Și dacă va rugăm. fi o ocazie, te rog ca și inimile noastre să fie înduite, o bucată de pâine și o cană de apă să își Așa te rugăm, Tată, te Știm că rugăm. Tu ne pui la încercare pe fiecare în parte. Da. De aceea, Doamne, întărește-ne în credință, Amin. și ajută-ne să facem voia Ta și nu voia Ta. Amin. Pentru că în numele Domnului Iisus te-am rugat și ți-am și mulțumit. Voia Ta să se facă cu noi. Amin. Amin. Mărite, Doamne, cu bucurie stăm înaintea Ta, pentru că și astăzi Tu ai fost prezent aici. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne-ai primit rugăciunile și îți mulțumim, Doamne, pentru că știm că Tu vei răspunde la ele după sfântă voia Ta. Amin. Amin. Aducem înaintea Ta, te rugăm, Doamne, să binecuvintezi școala de sabat. Te Te rugăm să rugăm, binecuvintezi serviciile divine din această zi Amin. și îți aducem inimile noastre, mintea și sentimentele noastre la picioarele Tale, ca Amin. astăzi, la sfârșitul sabatului, inimile noastre să fie pline, Doamne, întărite de făgăduințele Amin. Tatălui Ceresc, pline de bucuria și de pacea Domnului Isus și de iertarea și mângâierea Duhului Sfânt. Amin. Toate acestea te-am rugat în meritele Domnului Isus. Amin. Amin. Veștile misionare din 29 august 2015. De la disperare la speranță. Cheng trăia într-o tabără pentru refugiați din Phnom Penh, Cambodgia. Într-o zi, în timp ce trecea prin fața unei case, a auzit pe cineva vorbind înaintea unui grup de oameni. Curioasă, s-a dus să vadă ce se întâmpla înăuntru. Era o biserică? Auzise că la biserică poți învăța engleza și își dorea mult să studieze această limbă. A așteptat afară până la încheierea programului. Un bărbat a ieșit și s-a prezentat ca fiind pastorul Hang. Aș vrea să învăț limba engleză, i-a spus ea. Pastorul i-a spus că ora de engleză avea loc acolo în fiecare miercuri după amiază. Miercuri după amiază, Cheng s-a prezentat la oră. Profesorul a început lecția cu rugăciune și la final a invitat-o să vină sâmbătă la biserică. Ea a venit, dar neștiind nimic despre Dumnezeu, nu a înțeles predica. Totuși își dorea să mai vină. A continuat să participe la ora de engleză. După 2 săptămâni, pastorul Hang i-a propus să studieze Biblia vineri după amiază. Ea s-a bucurat de ocazia de a-L cunoaște mai bine pe Dumnezeul creștinilor și l-a rugat să țină studiul acasă la ea. Cheng i-a spus pastorului că avea probleme cu soțul. I-a explicat că nu erau căsătoriți legal și soacra ei încerca să-i despartă ca să-și însoare băiatul cu o chinezoică. Cei doi s-au mutat în altă parte, dar soacra i-a luat copiii și nu o mai lăsat să-i vadă. După aceea, soțul ei a început să nu-i mai dea bani pentru alimente. Pastorul a ascultat cu compasiune istoria ei tristă și a prezentat o posibilă soluție. Observase că Cheng avea talent în domeniul vânzărilor și a propus să vândă cărți adventiste ca să câștige ceva bani. Cheng a acceptat. Pastorul a fost de acord să studieze Biblia cu ea și a condus-o la Iisus. A învățat-o și cum să vândă cărți, dar Cheng nu a reușit să vândă nici măcar o carte. Cele mai prielnice locuri pentru vânzarea de cărți sunt restaurantele la orele dimineții și la masa de seară. Însă era în sezonul ploios și ei era dificil să ajungă la aceste restaurante. Apoi Cheng s-a rugat: Doamne, dacă ești Dumnezeul adevărat, dacă vrei să te urmezi, te rog, arată-ți puterea și ajută-mă să vând cărți în seara asta. Pe urmă și-a pus ținta de a vinde 3 sau 4 cărți cu $1 fiecare. Va continua. Amin.
Și acum o retrospectivă asupra studiului de sabatul trecut, misiunea transculturală. În acest studiu am văzut cum Isus și-a împlinit misiunea chiar în afara frontierelor țării unde locuia. El a ieșit din cultura sa, îndrăznind să evangelizeze chiar persoane din afara culturii sale, iar prin aceasta ne-a arătat că Evanghelia este pentru toate ființele umane. De asemenea, ne-a arătat cum trebuie să ne apropiem de persoanele care au o cultură diferită de a noastră, conducându-i către dragostea lui Isus. Există mii de oameni care sunt în așteptarea celor care să le prezinte pe Isus. De asemenea, sunt mii de oameni care nu vor să-L cunoască pe Isus. De toți trebuie să ne apropiem cu dragoste, câștigându-le prietenia, și cu toții suntem invitați și chemați să împărtășim credința noastră. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin. Astăzi vom studia despre Petru și credincioșii dintre neamuri, despre convertirea lui Corneliu, viziunea primită de Petru și vestirea Evangheliei printre neamuri. Vă dorim un studiu binecuvântat. Amin.